Dragilor, eu zic că am suferit destul. După 3 miliarde de perechi de căști, am decis că o veni ziua să-mi recalibrez și auzul și urechile, iar ca să fac acest lucru aș avea nevoie de ceva de pe altă planetă sau de ceva făcut în România la Baia Mare. De neconceput, dar absolut da. Evident, mă refer la căștile Hi-Fi Meze Audio 109 Pro. Dragilor, vreau așadar să vă spun cum am ajuns la căștile astea extraordinare, vreau să facem unboxing împreună și să vă prezint un mic review la cea mai genială pereche de căști pe care am pus-o până acum pe urechi, mai ales în intervalul ăsta de preț. O să vorbim despre ce primim în cutie, materialele și de ce căștile astea sunt absolut ceva ireal. Hai să vedem! Deja de foarte mult timp am tot ascultat muzică în format lossless, high-res și m-am uitat la filme cu piste audio Dolby Atmos, la vechile mele căști Sennheiser, Momentum Over-Ear, Ivory, M2, evident cu fir, fiindcă doar așa poți obține într-adevăr un sunet ca lumea. Chiar au fost decente căștile astea, dar nimic de speriat, pur și simplu doar puțin mai răsărite decât marea majoritate, aș zice, căutând să-mi îmbunătățesc experiența puțin, prin februarie mi-am cumpărat și un DAC tip dongle USB-C, FIO K11 și da, a fost chiar mai bine cu el. Doar că nu. În ultimele săptămâni nu știu ce m-a apucat, dar am dat târcoale pe site-ul celor de la Avestor și am descoperit o comoară și anume compania Meze Audio, care se pare că produce căști high-end în România la Baia Mare. Bro, am citit o grămadă de review-uri, păreri și recenzii de la o grămadă de oameni și n-am putut crede cât de mult sunt lăudate căștile astea de la Meze, mai ales modelul 109 Pro. Mi-a tot stat efectiv mintea la ele săptămâni la rând și n-am mai putut. Așa că, într-un final am decis să mă duc până la showroom, dacă tot avem showroom aici în Cluj, și să mă pun să le ascult. Ei bine, wow! Am fost primit tare frumos de cei de la Avestor și au fost super de treabă și mi-au desigilat o pereche și am început să ascult relaxat, fără probleme în showroom, direct de pe iPhone cu DAC-ul meu K11. De menționat, căștile Meze 109 Pro momentan au un preț de 3499 de lei, am mai încercat de asemenea și Meze Strada la 3999 de lei, care sunt close back, deci scena nu e atât de proeminentă și largă, dar oferă o reducere mult mai bună a zgomotelor ambientale, ăsta e cam principalul atu al modelului Strada. De asemenea, am testat și modelul Poet la 9999 de lei, care sunt într-o altă ligă decât restul, dar la fel open back ca și 109 Pro. Aș fi vrut de asemenea să încerc și căștile nou lansate Lyric 2, close back, tot la 9999 de lei, dar astea din păcate nu sunt în showroom în Cluj, așa că, în fine, cu toate că am testat și căștile Poet, care sunt și astea la 9999 de lei și cu cablul ăla inclus de 250 de euro, care ar fi trebuit ambele astea să mă dea pe spate cumva și mai tare, orice am pus pe cap în showroom, tot la 109 Pro. Mă uitam și când le încercam din nou, trecând de la unele la altele, mă luau fiorii și lăcrimam. Wow! Pur și simplu mărimea și amploarea scenei, reprezentarea în spațiu a instrumentelor și chiar vizionatul de filme cu piste audio lossless sau Dolby Atmos cu procesare Dolby activată m-au lăsat fără nici un strop de cuvinte. Bănuiesc că e limpede că am stat în showroom până era să închidem magazinul, nu puteam să plec, efectiv nu puteam să plec, dar da, a trebuit să plec. Am lăsat așadar să treacă câteva zile și să încerc să uit de căștile astea Meze 109 Pro, dar am eșuat în mod categoric și am decis în cele din urmă să merg să le mai ascult o dată și să le cumpăr, evident. Le-am mai încercat și cu un DAC recomandat de la cei de la Avestor și anume Mojo 2, care e mult mai calitativ decât dongle-ul meu K11, care chiar și el nu e de aruncat neapărat în gunoi, doar că da, astea două DAC-uri sunt din alte luni fiecare, deci da. Ei bine, am ascultat și le-am cumpărat. N-am mai rezistat. Dar mult tare frumos celor de la Avestor, care mi-au și dat o reducere la ele, fiind client fidel, numai bine puțin ajutor pentru când o să merg să cumpăr și DAC-ul Mojo 2. Respect cu hashtag. Și Dan, mi le-au dat într-o plasă tare faină și am venit acasă cu ele happy de numa. No bun, și acum zic să vedem împreună cât de genială e experiența de unboxing la produsele Meze. Hai să vedem. Bun, avem aici cutia care zoc arată ca un artefact de neprețuit. Pe față avem în principal o mare reprezentare geometrică în relief auriu, abstractă și puțin filozofică a porții tradiționale de lemn, cică spun cei de la Meze în booklet, deci mărturia măestriei și mândriei care definesc oamenii din Maramureș. Interesant. În fine, arată absolut superb. Mai avem logo-ul Meze Audio și 109 Pro. Pe lateral avem ceva ce n-am crezut că o să văd vreodată, logo-ul 109 Pro și un text care spune
conceput și fabricat în România. N-am știut sincer cum e senzația când vezi și citești așa ceva, fiindcă nu sunt suficient de aduse în prim plan produsele românești, dar m-au cam luat fiorii, drept să vă spun. Iar pe spatele cutiei avem un contur precis al căștilor 109 Pro. Gata cu cutia, haide să deschidem comoara. Tăiem sigiliul de pe spate, iar apoi deschidem cutia care are un magnet puternic și fain, iar în interior găsim o protecție gândită cu grijă pentru căști, deci mult burete ca să fie protejate la transport. Iar apoi evident avem superba husă sau cutie de piele în care se află căștile. Lăsăm puțin căștile, haide să vedem ce mai avem în cutie. Avem un bilețel cu o grămadă de instrucțiuni de folosire și îngrijirea căștilor, precum și al auzului. Ador pur și simplu faptul că aceste căști sunt tratate nu ca un produs, ci ca o experiență profundă. Avem și un mare buclet pe care îl găsim și în PDF pe site-ul celor de la Meze. Dar e tare fain și printat pe o hârtie de calitate. Ador și asta. La final avem și specificațiile tehnice ale căștilor, precum și ce include toată cutia. Am terminat așadar cu cutia, haide să trecem la marea comoară. Cutia sau husa asta în care păstrăm și transportăm căștile e dintr-un material foarte aderent, un fel de piele, dar de foarte bună calitate. Deci căștile noastre sunt protejate perfect întotdeauna. Avem și logo-ul Meze pe centru, în relief și cred că e și metalic, un detaliu premium și de mare efect. Deschidem husa care are un fermoar protejat și foarte solid, care nu cred că se va rupe prea curând și bum, înăuntru avem căștile și în mijloc pus frumos un săculeț de piele care conține un cablu de 1,5 și altul de 3 metri cu jack de 3,5 mm și mai avem și un adaptor de 6,3 mm placat cu aurcică. Eu o să folosesc în principal cablul de 1,5 metri și poate după ce îmi cumpăr și un DAC Mojo 2 sau ceva mai bun, o să mă gândesc și la cablul acela de cupru sau chiar de argint, deși alea sunt cam scumpe la 250 sau 400 de euro și da, cei de la Avestor m-au sfătuit că mai bine aș investi într-un DAC ca lumea decât într-un cablu. Evident că toate ajută mult la experiența audio de top, dar în principal DAC-ul ridică cea mai mare parte din calitate acolo sus. Ei bine, ne-am uitat la cabluri, arată superb, cu logo-urile Meze și toate cele, la fel și adaptorul e tare fain, dar momentan nu mi-e util. Trecem la vedeta zilei, căștile Meze 109 Pro. Încă de la primul moment în care pui mâna pe ele, materialele pur și simplu cauzează fiori. Cât de fin poate fi lemnul de nuc negru, precum și earpad-urile din velur care înconjoară confortabil urechile și oferă un sigiliu optim pentru un sunet complet rafinat. Aparent, velurul e mult mai moale și mai aerisit decât pielea și previne de asemenea transpirația și supraîncălzirea în timpul sesiunilor mai lungi de ascultare. Absolut top! Înăuntru putem vedea și grilajul cu logo-ul Meze, efectiv totul arată atât de cozy și plăcut, e de nedescris, sincer. Banda de deasupra se așează automat pe mărimea capului, astfel că nu mai e nevoie să tot reglezi casca dreapta și stânga să fie după mărime perfecte, ci se pun perfect după forma și mărimea capului. Nota 11 și aici. Căștile astea fiind open back nu protejează așa bine împotriva zgomoturilor ambientale, deci nu sunt neapărat concepute ca să asculti muzica prin oraș sau în zone zgomotoase, deși poți face și asta, nu e ideal. Cu căștile astea ar fi cam de ascultat acasă sau într-un mediu cu zgomot ambiental normal sau sub nivelul normal. Deci un pic cam în liniște, pentru audiofil evident. Hai să băgăm cablurile în căști, fiecare pe partea lui și done. Căștile sunt gata de a impresiona. Am și citit din ce zicea lumea și ci că după o perioadă de rodaj, să zicem așa, efectiv devin căști de pe altă lume, ci că se deschid și sună efectiv de 2 ori mai bine ca la început sau chiar și mai și. Lumea efectiv se speria când le auzea după o perioadă, în fine. Doar trebuie să asculți la ele sau, cum mi-a recomandat cineva de la Avestor, să le lași doar să treacă curent prin ele, adică să fie conectate la un DAC, chiar și fără să fie muzica pe play. În fine, la momentul acestui video le-am deja cam de o săptămână și am ascultat zilnic la ele muzică high-res lossless în toate formatele, m-am uitat și la show-uri și filme cu piste audio lossless și Dolby Atmos și vă spun că de fiecare dată când ascult ceva am pielea de găină, efectiv. E absolut incredibil câte detalii din piesele mele favorite am ratat până acum, de la spațialitatea extinsă la accentuarea fiecărui instrument pe locația lui, în albumele cu concerte, de exemplu. Zău că se simte fiecare piesă în adevărata ei valoare, mai ales cele pe 24 de bits la 48 de kHz sau chiar și mai sus până la 96 sau 192 de kHz, unde chiar dacă răspunsul în frecvență nu ajunge așa sus la căștile astea, experiența audio e absolut una sublimă și de neegalat.
Eu ascult FLAC-uri de pe CD-urile mele și în principal cel mai mult folosesc lossless de pe Apple Music, unde sunt masteruri extrem de calitativ făcute, până la 192 de kHz și pe 24 de bits, evident. Sincer să vă spun, eu nu am putut crede că există așa căști, mai ales făcute în România. Nu pot să accentez îndeajuns aspectul ăsta. Să fie atât de calitative și să impresioneze în așa hal. Oficial pot să recomand cu toată căldura posibilă și imposibilă compania Meze Audio și pe cei de la Avestor, evident, unde puteți ascultați liniștiți cât vreți orice tip de căști și să testați cu orice DAC și să primiți consultanță sinceră și reală ca să faceți cea mai bună alegere la fiecare achiziție. Cam asta a fost povestea experienței mele audio, sper că v-am pus pe gânduri măcar să încercați și voi inegalabila experiență Meze Audio, mai ales că așa susținem industria locală și asta mai ales merită pe deplin. Mulțumesc frumos, nu uitați să vă abonați la canal și să loviți butonul de like și clopoțelul de notificări ca să nu ratați și următoarele videouri, unboxing-uri, review-uri și mai știu eu ce. Mulțumesc frumos de vizionare, take care și bye bye!